Astăzi, oameni buni, am făcut jocul copilăriei mele, Războiul YouTuberilor. În acest joc este vorba despre YouTuberi, adică noi, eu, Șobo, Peruser și Bogdan și Gigi, care se luptă unul contra altuia. Prima oară l-am făcut pe Șobo și adversarul lui. Deci, să vă arăt aici. Șobo are acum o viață și se poate mișca cu VSD peste tot și trage cu brânză. Și da, am mai făcut și un loading screen cu play și ăla o să-l vedeți mereu la început de fiecare joc. Deci l-am făcut pe Șobo care trage cu brânză când apeși pe mouse și VSD ca să se miște sus, stânga, jos, dreapta. Și acum va trebui să fac un adversar lui Șobo. Prima oară m-am gândit să fac adversarul lui Șobo, da, pe Bogdan care dă cu cruci și se mișcă, dar the only problem was că vreau ca și Bogdan să aibă singur să fie un caracter și nu pot să fie ea și caracter. Deci am făcut, l-am reparat într-un fel, în alt fel, nu prea știu cum, habar n-am. Deci am făcut pe Șobo și pe Bogdan și am făcut ceva la amândoi. Deci la Șobo mă gândeam să-i pun o mâță și în background să fie acolo mașina lui cu aia. Dar mi-am dat seama imediat că AI-ul care l-am făcut eu se tot duce în pereți și când e în pereți nu poți să-l ataci, că dacă atingi pereți atunci se dispare. Și asta a fost ceva mai târziu. Și a doua l-am făcut pe Bogdan care se luptă contra preotul și da, am pus în background Titan ăla, că Bogdan e cu Titan și Bogdan e păcătos, că dacă n-ați înțeles treaba de ce e preot și așa. Și cam asta a fost pentru primul lucru. O să ne vedem când fac mai mult. Deci, acum am reparat un pic GUI-ul de la robot, de la AI. Când atinge perete, o să se teleporteze imediat înapoi acolo. E un pic mai ușor, dar și la Bogdan i-am băgat o biserică în spate, în background, că păcătos, preot, biserică. Da, după aia mi-am dat seama că dă cu preotul, dă cu de-alea invers, vin invers întors. Aici am arătat toate background-urile. Deci avem Șobo, mașina aia din seria lui. La Cici l-am pe Stumble Guys. La Bogdan am schimbat în aia. La mine am băgat baza din Minecraft cu băieții răi și un caracter nou, fresh, care eu l-am inventat. O să vă arăt mai târziu. Deci l-am făcut pe Kiki mai departe, care dă cu controlele. După aia am făcut lui Kiki un adversar, Gres, că știți cum se zice la gamer, go touch Gres, și Cici e un fel de gamer, hai să zicem, pentru video. Și acum vă arăt cum făceam eu. Deci am desenat pe hârtie caracterul și acum testăm tot jocul. Deci dăm play, avem aici caracterele și să vedeți ce se face cu caracterele. Trebuie să vă duceți singur să testați acest joc. Se cheamă Războiul YouTuberilor pe Scratch și da. Sau vă uitați la linkul din descriere, o să-l găsiți acolo.